Bună ziua! Cu ce? Foarte bine, bravo! Nu e. Ștefan, nu, dar dacă copia are Deci aici, dacă vedeți, acum direcția de filmare este încolo. Toate camerele sunt încolo. Ăsta e un decor, tocmai s-a filmat o emisiune care arată, va intra pe unul din canalele noastre de pe digitale, da? De pe internet. Aici poți să faci orice fel de emisiune. Colegii mei ce fac acum? Întorc camerele, mută macaraua în partea cealaltă și după masă se filmează în direcția asta, da? Și aici se întâmplă măruțe. Pe ușa aia din spate intră invitații. Da? Exact, da? Nu știu dacă ați văzut emisiunea, că la ora aia s-ar putea să... Când învățați, dimineața sau după masă? După masă. Deci nu aveți, da?